Le bădut tu, zici că ești acum. Ce vreme, mă? Jacain. Bă, ca pelicanul în câmp. Că-ți pescară și... Nu ți-o arăta. Cum face pescărușul ea? Tu ce te scriu așa? Nicolae, termine Nicolae. Om serios. Ia. Pur alb la cur. E om serios, mă. Ia la bine, ia la... Jacain. Hai tu cu alabina ta. Eu ce da la mine s-a filmat. Hai. Uite jacarei. Hai, bebe. Nu ce ca pingvini. Nu ești nebun, ăsta nu e pune pe YouTube. Nicolae. Abia aștept. Știi că are free entrance? Știți că are free entrance în calculatorul meu? Hai, facem. Ia. Am mai dau o bășină, scot cu bastonul, dar mai și el o dat. Uite, flutură și... Merge și pe rupe. Nu mai dăm pe el. M-am bătat de la dărgă. Fii serios. Acum scot presiune. Ia. Mai te plus vocea Cristi. Nu mai fi. Nu mai fi. Nu te fie alea, te-ai fost la colegi. Gata. Mai, doamne, Gata, bebe nu mai vrea. că-s bolnav de inimă, lasă-mă și pun de acolo. Poate mai vrei tu puțin. Mai vrei? Mai vreau, dar 2 sticle de vin. Vedem răsăritul? Hai dracu. Cu corul, cu celulele vârste. Bebe, vedem răsăritul? Al cui răsărit? De soare. Hai mai o gură acum. Bebe, vedem răsăritul? Al cui răsărit? De soare. Vedem că dracu mai e jumătate de oră. S-a crăcărat deja. Jacarei, jacarei. Alecate. Dodo, dar tu vrei să te culci. Ei, lasă, Vrea, dar acum m-a nu lăsat. mai e. A trecut de sub papaia, ultima. Aia e, bravo. Vezi că te-ai girit? Pe la tinerete până la bătrânet. Pionierii, ha? Hai dracu, noroc. Aia, dracu, cu alb, cum zicea, alb. Alba, chiar, hai că stau cu bucatul și mă bus. Suntem ca 2 pistoane. Bine, hai să închei filmulețul. Deci ce aveți de declarat? Dodo, ce-ai de declarat? Te trăiesc, Bartolu? Așa. Ok. Bebe, Nici eu, tu, nici eu. tu ce-ai de declarat? Mor. Atât? Atât. Ok.